Aproape de biserica din piața Traian se află casa memorială a marelui scriitor român de origine greacă, Panaitis Strati. Profesorul Zamfir Bălan și-a dedicat întreaga activitate studierii operei marelui cărturar. Viața lui Panaitis Strati a fost una tumultoasă, despre care se povestește și astăzi. Nu a avut o casă a lui decât după moarte, când municipalitatea a reușit să strângă aici, în casa din grădina publică, o parte din lucrurile care i-au aparținut. A locuit în multe locuri în Brăila și asta pentru că Joița Istrati, mama lui Panaitis Strati, era spălătoreasă și își schimba domiciliul în funcție de cum găsea de muncă. Așa se face că foarte multe cartiere i-au găzduit la vremea respectivă. Uneori se mutau chiar după o stradă pe alta, alteori dintr-un cartier în altul, în funcție de cum își găsea de lucru Joița sau, cum povestește Panaitis Strati mai târziu, dacă gura lumii, eu știu, vârfa străzii, cartierul, începeau să iște povești, atunci, neplăcute, evident, atunci își mutau de acolo locuința, pentru că Joița era foarte sensibilă la tot felul de lucruri care s-ar fi putut spune pe seama lor, cu atât mai mult cu cât știa foarte bine multă lume din preajma ei. Panait era copilul dintr-o relație, nu dintr-o căsătorie. Joița Istrati trăise cu un grec, Gheorghios Balsamis, și acesta părăsise Brăila și se pare că și România, când copilul Gherasim, pentru că pe Panaitis Strati în acte îl cheamă Gherasim, avea doar câteva luni. Așa încât o femeie cu un copil dintr-o relație neoficializată, să zicem, era inacceptabil, oricum intra în gura lumii și atunci când zvonurile, când comentariile se accentuau, își schimbau locul. Și acesta era unul dintre motivele, în afară de cel foarte important al locului de muncă, pentru care familia, mama și copilul își schimbau domiciliul. Expoziția din Casa Memorială prezintă manuscrise, obiecte personale, piese de mobilier, cărți cu autograf și obiecte care au fost cumpărate în cea mai mare parte de la ultima soție a scriitorului, Margareta Istrati. Foarte puține sunt însă lucrurile pe care Istrati le-a păstrat de la mama sa. Această casă datează ca expoziție memorială Panaitis Strati din 84. Adică de atunci de când s-au împlinit 100 de ani de la nașterea scriitorului, la centenar, și n-a fost aleasă deloc întâmplător. Aici era unul dintre locurile preferate de Panaitis Strati. Există și o fotografie, ați văzut-o în hol, o fotografie cu Panaitis Strati admirând grădina, Dunărea, exact din imediata apropiere a casei. Ar mai exista obiecte care ar putea fi aduse aici? Am văzut un ulcior, singurul obiect rămas de la mama. Da, cana. Da, este singurul obiect care s-a păstrat, pe care Panait l-a păstrat de la mama lui. Eu nu am știință, nu știu să mai existe vreun astfel de obiect, însă este foarte posibil să apar altele din sfera corespondenței, pentru că Panaitis Strati a corespondat cu foarte multă lume și scrisorile ale lui mai pot fi găsite. Eu sper că încă mai sunt depozitari și posesori ai unor astfel de obiecte, de piese de patrimoniu. Ediții pe care Panaitis Strati a scris câte o dedicație, diverse alte lucruri, fotografii, la fel s-a fotografiat cu foarte multă lume, a trimis fotografii cu o semnătură pe spate multor prieteni, multor cunoștințe, așa încât lucruri de genul acesta pot apărea oricând. Casa memorială a fost înființată cu prilejul centenarului Panaitis Strati. Imobilul este înscris astăzi în lista națională a monumentelor, ansamblurilor și siturilor istorice. Colecția muzeală s-a îmbogățit treptat și, cu siguranță, timpul va scoate la iveală noi și noi documente care au aparținut scriitorului.